Salutare fraților și bine v-am găsit la un nou video. Eu sunt Bogdan și astăzi o să facem un unboxing la noul meu stabilizator și anume Ronin RS3 Pro. Este un stabilizator pe care mi l-am dorit de când a apărut. Eu am fost înainte un posesor de RS2 Pro, dar simțeam nevoia să pot pune o cameră mai mare pe gimbal, cum ar fi un FX6 sau un Canon C70. Așa că pentru acest lucru am ales noul DJI RS3 Pro din gama Professional, pentru că până la urmă suntem profesioniști, domne. Vreau să vă arăt un pic cutia. Este bineînțeles printat modelul gimbalului împreună cu o cameră de la Canon, este C70-ul de care vă spuneam mai devreme, și cu un obiectiv full manual din gama Cinema. Sunt niște obiective foarte scumpe, bineînțeles tot de la Canon. Vrem să-l despachetăm, de fapt să-i rupem sigiliile de aici. Sper că se văd cât de cât. Să știți că nu este un review mega profesionist, mega profesional făcut, doar am vrut să arate cât de cât bine și să vă arăt conținutul acestui pachet. Până să-l desfacem, să vedem ce scrie pe el. Pe toate părțile nu prea avem detalii, este un design foarte minimalist. În schimb, în partea de jos avem o grămadă de detalii tehnice și avem așa gimbalul, extended grip și multe accesorii pe care o să le vedem direct, pentru că nu mai am răbdare și vreau să-l deschidem. Ia să vedem, am impresia că deschid o dronă. Vreau să îl vedeți voi prima oară. Vine în geanta asta care arată super mișto. Cutia acum e goală, nu se mai află absolut nimic înăuntru. Mai avem încă un sigiliu. Pe viitor, dacă mai vreți să facem review-uri, promit că o să pun și o cameră care să bată de sus în jos și să vedeți exact ce se întâmplă. Până atunci facem așa, mai pe low budget, cum s-ar spune. Deschidem sigiliul de aici. Ta-dam! Aceasta este geanta de transport a gimbalului. Avem aici o inscripție în relief DJI Pro cu o etichetă din asta ca la Zara, pe care o dăm jos. O să-l deschid cumva cu fața spre voi. Avem o chestie de protecție aici, într-un material din ăsta stil burete. Gimbalul față de RS2 e un pic mai diferită geanta. Spațiul ăsta e cumva separat, diferit, pentru că la RS2 aveam două fermoare, adică era cum ar veni pe două nivele. Hai să începem, nici nu știu de unde să încep, începem din partea asta. Avem o pungă din asta cu bule, în care avem bateria și gripul, cum îl ții tu așa în mână. La prima impresie este identic cu cel de la RS2, la fel avem un port de încărcare la USB-C care se află aici, în rest e la fel. Punga asta nu mai avem ce face cu ea, o aruncăm. Aici plăcuța arată fix ca înainte, este o plăcuță pe care o poți pune și pe trepiedele Manfrotto, are un sistem de gradare aici pe lateral ca să îți fie mult mai ușor când vrei să echilibrezi. Iar ce mi se pare nou este plăcuța aceasta. Plăcuța de dinainte era mult mai mică, mai îngustă și bineînțeles mai scundă puțin. Nu am să vă arăt pentru că nu mai am gimbalul. Hai să vedem mai departe. Aici mai e ceva în punga asta. Clasicul mini trepied, cea mai bună chestie, deci îmi place trepiedul ăsta maxim. Mânerul vine aici, perfect, și jumătate din gimbal este asamblat. Avem mânerul, avem trepiedul, avem plăcuța pentru cameră, iar aici avem un mâner. La varianta de RS2 mânerul trebuia să ți-l cumperi separat. Eu am avut unul de la SmallRig, dar văd că cei de la DJI și-au dat seama că este nevoie de un mâner ca să poți să ai cadre de jos, să le poți filma mai cum trebuie. Sincer să fiu, îmi place mai mult cel de la SmallRig, mi se pare mult mai calitativ. Pe cel de la SmallRig, pe partea asta aici, avea un suport în care puteai pune microfonul, dar cumva poți să pui o lavalieră aici sau un monitor. Și pare cumva un fel de plastic, dar foarte rezistent, nici nu știu, nici măcar nu pot să-i spun aluminiu. Da, mânerul ăsta nu e cine știe ce impresionant. Cam atât în partea asta, pentru că nu am ales varianta Pro Combo, pentru că Raven Eye-ul nu-l folosesc destul de des, iar motorul de focus mai deloc, pentru că nu am obiective manuale, majoritatea obiectivelor mele sunt cu focus automat, cum este și acesta. Dacă aveam obiectiv manual și vreau să vă arăt palma, că acum
trebuia să fie cineva în spate care să rotească, să facă focusul și era destul de complicat. Trecem și în partea asta de jos de aici, în care avem niște cărțicele. De fapt este manual de utilizare pe care nu l-am citit niciodată. Mereu mă uit la review-uri pe YouTube înainte să cumpăr ceva. Am aici un cablu USB-C la USB-C care este destul de lung, cred că are 20 de centimetri. Iar aici avem un USB-A la USB-C, clar este pentru încărcarea gimbalului. Bineînțeles, plicul clasic cu șuruburi, șurubele, dar cam puține la RS3-ul ăsta, mă așteptam să fie mai multe. E un șurub special, să zic așa, pentru că are ca o cheie să poți să-l învârți mult mai bine când strângi camera. Am aici cealaltă camera mea, este un Sony A7 IV cu un obiectiv Sony G-Master de 35 de mm. Cam așa arată pe cameră, nu e ceva foarte diferit, doar că o face destul de înaltă. Iar acum momentul mult așteptat. First feeling, același material ca la RS2, nu simt nicio diferență. În schimb, pare mult mai mare, adică fix asta mi-am dorit. Brațele astea la RS2 erau de obicei cam cu atât mai mici, să zic, și nu puteam să echilibrez camera foarte bine. Tocmai de aceea am și ales gimbalul ăsta. Aceeași rotiță pe care o poți customiza tu pentru ISO, pentru expunere, pentru motor de follow focus, pentru absolut orice. Partea bună este că în partea asta, sper că se vede, avem modurile și avem PTF, pe care eu îl folosesc și sunt fan, PF, nu l-am folosit niciodată, nu mi-a plăcut, și FPV, care la fel e foarte tare pentru clipurile cu mașini. Ecranul e mult mai mare, pot să vă zic treaba asta. Bine, nu e ca un televizor sau nu e ca cel de la cameră unde te poți uita foarte bine, dar e cu, nu știu, un centimetru mai mare decât cel de dinainte. Asamblarea se face foarte simplu. Avem aici un buton, apăsăm și blocăm foarte bine. Sincer, nu mi se pare vreo diferență majoră față de RS2. Ia să punem și camera. Mamă, cât de înalt e, nici nu cape în cadru. Dacă vreți să facem și un tutorial care să vă explic cum să-ți echilibrezi gimbalul în maxim 10 secunde, puteți să-mi scrieți în comentarii. Este perfect echilibrat. Mamă, cât spațiu e aici acum, Doamne! Iar acum, momentul adevărului. Păi și? Nu merge. Acesta a fost review-ul de astăzi, unboxing-ul de astăzi. Se pare că gimbalul nu merge, sper că doar trebuie pus la încărcat. Să-i punem și mânerul ăsta și vine pe partea dreaptă, ceea ce nu mi se pare o chestie tocmai bună, pentru că îți blochează cumva accesul la modurile astea. Da, la mâner clar voi reapela la băieții de la Smolderic. Iar în momentul în care va fi aprins și încărcat, o să vedeți un reel la mine pe Instagram cu gimbalul pornit. Acesta a fost unboxing-ul de astăzi. A fost ceva foarte simplu. Eu am vrut doar să vă arăt ce se află în cutie și ce primești în momentul în care îți cumperi un gimbal Ronin RS3 Pro. Varianta simplă, nu combo, fără alte chestii. Eu am fost Bogdan. Până data viitoare nu uitați de like, share, subscribe pentru că mă ajută foarte mult. Dacă aveți prieteni care sunt pasionați de fotografie, puteți să dați un share la acest clip pentru că mă ajută pe mine foarte mult. Ce să mai, ne vedem data viitoare și până atunci follow pe Instagram la I am Pana Bogdan. Te-am pupat! Pa!